Seria Ziduri invizibile, vindecarea atașamentului rănit. Episodul 2, când ai fost respins. Atașamentul evitant și fuga de apropiere. Unii oameni nu fug de iubire, fug de ceea ce îi face să simtă, de vulnerabilitate, de apropiere, de acea privire care l-ar putea pătrunde zidul. Când ai fost respins de vreme, ai învățat că e mai sigur să te retragi, să nu mai ceri, să nu mai aștepți, să nu mai speri. Poate că ai crescut cu părinți reci sau absenți emoționali, cu îmbrățișări rare și cuvinte care nu spuneau nimic despre tine. Poate că atunci când ai avut nevoie cel mai mult de sprijin ai fost întâmpinat cu tăcere sau disconfort. Poate că ai fost iubit doar dacă te-ai comportat cum trebuie. Și așa, fără să știi, ai învățat că nevoile tale sunt prea mult, că emoțiile tale sunt deranjante, că e mai bine să te bazezi doar pe tine, că apropierea e o slăbiciune, iar distanța un scut. Atașamentul evitant nu e lipsă de iubire, e frica de a o trăi cu adevărat, pentru că iubirea cere prezență și prezența te face vizibil, iar vizibilitatea a fost cândva periculos de dureroasă. De aceea ții sufletul închis, de aceea păstrezi spațiu, de aceea când cineva se apropie prea mult, inima ta bate mai tare, nu de dor, ci de panică. Dar știi ce e dincolo de zid? Un copil care și-a dorit atât de mult să fie ținut în brațe încât a învățat să nu mai aibă nevoie. Și știi ce e vindecare? Nu o iubire care te forțează să te deschizi, ci o iubire care îți respectă ritmul, care nu cere, nu invadează, nu grăbește, care îți spune, sunt aici, nu plec. Poți veni când ești gata. Vindecarea începe cu siguranța, cu blândețea de a-ți onora frica, cu permisiunea de a simți din nou, puțin câte puțin. Nu trebuie să dărâmi zidul, doar să deschizi din când în când o fereastră, să lași o rază să intre, un gest, o emoție, o privire. Și într-o zi vei simți că poți rămâne, că apropierea nu înseamnă pierdere de sine, ci o întoarcere, o reconectare, o atingere care nu cere nimic, dar vindecă tot.